Conform surselor noastre, din interiorul PNLMH Dinți, organizație condusă de către Virgil Popescu, în județul nostru, deja s-au înroșit telefoanele, iar astăzi, pe la sediul partidului, au început să se perinde primari și viceprimari și chiar consilieri județeni. Cel mai probabil, interesul brusc se datorează evenimentului de astăzi și anume declarația de adio a lui Drăghia. Astfel, telefoanele liderilor PNLMH Dinți au rămas astăzi de multe ori fără baterie în urma apelurilor și discuțiilor pe bandă rulantă. Astfel, în afară de cei ce schimbă partidele politice ca pe ciorap, deja fiind un hobby pentru unii, mulți primari care au fost amăgiți cu fonduri, cu promisiuni sau cu cine știe ce proiecte care mai de care mai fantasmagorice, oricare au fost împinși de conjunctură, au început să ia cu liderii PNL din Mehedinți. Se preconizează că primarii liberali care au trecut la PSD în baza celebrei ordonanțe a traseismului politic acum vor reveni la matcă, nemai fiind constrânși de conjunctură.